Bună dimineața, sunt Alexandru Petrescu, urmăriți știrile orei 7 la Antena 3 Vâlcea. În urma gafelor din ultimele zile comise de Ministrul Sănătății Vlad Voiculescu, numărul celor care îl apostrofează e în creștere. Nici vâlcenii nu se abțin și spun că nu ar fi calificat pentru această funcție. Gafele din ultima perioadă ale Ministrului Sănătății, Vlad Voiculescu, au fost taxate și de vâlceni. Mulți dintre cei cu care am vorbit spun că nu face nimic pentru bunul mers al sistemului sanitar. Oamenii au adus în discuție și vârsta ministrului, dar și lipsa de experiență a acestuia. Am fiica medic în București, poate că mă ajută, dar nu, nici nu apelez, că mi-e groază cu sistemul ăsta de sănătate, la pământ. Și ministrul ăsta ne distruge de tot, nu reformează. La urmă, toți trebuie să fim în slujba, mai ales oamenii publici, oamenii care conduc, oamenii din administrația centrală și locală, trebuie să fie în slujba cetățeanului. Și tot timpul, faptele lor trebuie să ducă la bunăstare pentru ceilalți. Atunci când produc un disconfort, cum este cel actual, înseamnă că nu ne facem datoria. Nu ne place oricum. Nu e bine ce face și tot timpul face numai prostii și numai n-ascultă și nici de ceilalți și ar trebui să fie mai aproape de oameni. Să-ți dea silința mai... am impresia că n-are practică. Și lipsa de experiență, după cât am văzut, cred că nici facultate nu are. Înțeles că a luat bacalaureatul târziu și n-are decât liceu. Dacă îl pune oameni cu studii medii în funcție de ministru, nu știu care vor să fie rezultatele. Există însă și vâlceni care țin partea Ministrului Sănătății, aruncând vina pe instituțiile ce nu își fac datoria și îl împiedică pe Voiculescu să pună lucrurile la punct. El își face treaba cât de cât, dar nu poate, nu știu, din cauza probabil a altora, sunt mai multe cutume în care... Nu depinde numai de el. Președintele USR Vâlcea îl susține în continuare pe Vlad Voiculescu și are încredere în abilitățile acestuia, considerându-l calificat pentru postul pe care îl ocupă. Vlad Voiculescu este unul dintre specialiștii USR Plus și un ministru susținut de întreaga alianță USR Plus, atât de la USR cât și de la Plus. Iar eu personal îl cunosc destul de bine. Știu că face tot posibilul acolo la Ministerul Sănătății ca lucrurile să meargă în direcția dorită și îl susțin cu mare drag. Nu suntem în situația în care să-i se retragă sprijinul politic sau să fie demis de la acest minister. Pe lângă situația creată în weekend la Spitalul de Ortopedie Foișor din București, evacuat de urgență și transformat în spital COVID, luni seara ministrul Voiculescu a fost absent din conferința de presă ținută de Raed Arafat în urma decesului a 3 persoane la Spitalul Victor Babeș. În România, unele orașe își permit să plătească polițiștii locali mai bine decât sunt cei plătiți din Poliția Română. Această problemă ar fi din cauza legii salarizării, care nu are o scară a valorilor. În cadrul emisiunii Analiza Zilei, din data de 12 aprilie anul curent, vicepreședintele sindicatului Europol, Ion Stuparu, a vorbit despre existența mai multor probleme care persistă de ani de zile în rândul polițiștilor din domeniul ordinii publice. Avem un alt motiv de nemulțumire al polițiștilor și de frustrare. Sunt multe frustrări legate de salarizarea polițiștilor locali. Angajații poliției române sunt plătiți la fel sau chiar mai slab decât cei de la poliția locală. Asta având în vedere că primii desfășoară acțiuni mult mai dificile. Problema este sistemul, că a fost gândit în așa fel încât legea salarizării nu are o scală a valorilor. Avem la poliția, la noi, la polițiști, salariile, pe lângă majoritatea categoriilor de bugetari, sunt stabilite prin legea salarizării, iar la poliția locală, ca și la toți angajații din administrația locală, sunt stabilite de către primari, de către consiliile locale, consiliile județene, la alți angajați. Și atunci, având doar o limită maximă, ele nu pot depăși salariul viceprimarului acelei localități.
În rest, toți angajații stabilesc, pentru toți angajații se stabilește. Și am ajuns la situațiile acestea în care polițiștii din Poliția Română să fie plătiți la fel sau chiar mai prost decât polițiștii locali. În comparație cu alte țări, România are o legislație destul de permisivă, cu pedepse mici pentru infracțiunile de ultraj. Oamenii primesc amenințări, trăiesc cu teamă, victimele depun plângeri, însă nu se rezolvă nimic. Este o variantă și desființarea. Nu zic, dar nu cred că ar trebui desființată, dar ar trebui să aibă niște atribuții limitate. Ar trebui regândit sistemul de salarizare în funcție de atribuții. Fiecare să fie plătit în funcție de complexitatea muncii lui. Din cauza salariilor mici a scăzut și numărul persoanelor care au aplicat pentru un post în poliție. Un polițist pleacă de la scala acum actuală, pe legea actuală, este de la 1 la 12. 1, având cel mai mic salariu din sistemul bugetar, este 1 mulțit cu salariul minim pe economie, adică e egal cu salariul minim pe economie. Cel mai mult, președintele României are 12, un coeficient de ierarhizare, 12 ori salariul minim. Polițistul pleacă de la 1,44, să știți. Adică foarte aproape de muncitorul necalificat. Sindicatul Național al Polițiștilor, alături de Confederația Națională Sindicală Cartel Alfa, va continua protestele pe 14 aprilie pentru că Guvernul și Parlamentul au dat legi care afectează drepturile economice și profesionale ale oamenilor, ale pensionarilor și ale celorlalți angajați în România. Protestele vor continua și pe fondul încălcării drepturilor omului în țara noastră. În perioada 5-11 aprilie, polițiștii rutieri vâlceni au acționat pentru diminuarea riscului rutier, având în vedere principalele cauze generatoare de evenimente rutiere, dar și pentru prevenirea răspândirii virusului SARS-CoV-2. În cadrul acțiunilor desfășurate de polițiști au fost aplicate 1154 de sancțiuni contravenționale, dintre care 961 pe linie rutieră, 345 pentru depășirea limitei legale de viteză, 54 pentru abateri comise de bicicliști și 15 pentru conducere sub influența alcoolului. 133 de șoferi vâlceni au rămas fără permisul de conducere și 32 fără certificatele de înmatriculare. În contextul acțiunilor din această perioadă, polițiștii biroului rutier Râmnicu-Vâlcea au acționat în weekend în municipiu, aplicând 129 de sancțiuni contravenționale în valoare de aproximativ 39.000 de lei. Polițiștii au oprit pentru control 213 autovehicule și au legitimat 239 de persoane. Au fost reținute 29 de permise de conducere, dintre care 18 pentru depășirea vitezei legale, 5 pentru neacordare prioritate și 3 pentru consum de alcool la volan. Agenții au reținut și 3 certificate de înmatriculare. Acțiunile au beneficiat de suportul serviciului rutier, care a acționat cu aparatul radar mobil TruCam. În perioada 5-11 aprilie, polițiștii rutieri vâlceni au acționat pentru diminuarea riscului rutier, având în vedere principalele cauze generatoare de evenimente rutiere identificate în ultimele 3 luni, respectiv depășirea vitezei legale, abaterile săvârșite de bicicliști, nerespectarea distanței în mers, și au acționat de asemenea și pentru prevenirea infectării cu virusul SARS-CoV-2. Au fost aplicate 1154 de sancțiuni contravenționale și au fost reținute 133 de permise de conducere și 32 de certificate de înmatriculare. De asemenea, în acest context, polițiștii biroului rutier au acționat în municipiul Râmnicu-Vâlcea, aplicând sancțiuni contravenționale de aproximativ 39.000 de lei. Polițiștii vâlceni vor continua aceste acțiuni de control atât la regimul rutier, cât și pentru prevenirea răspândirii virusului SARS-CoV-2 și în următoarea perioadă. Ambasadorii locali din cadrul proiectului Școli Curate au solicitat primarilor din Vâlcea bugete locale pentru o educație mai accesibilă și de calitate. Coordonatorii proiectului Școli Curate, cu inițiativa de bună guvernare în educație a societății academice din România, își propun să responsabilizeze autoritățile publice locale în raport cu sistemul educațional. Aceștia solicită primarilor din județul Vâlcea să-și onoreze atribuțiile legale de administratori ai școlilor, în contextul elaborării bugetelor locale pentru anul 2021. Proiectul are ca scop modernizarea educației printr-o finanțare transparentă și adecvată a școlilor, a liceelor din întreaga țară și creșterea gradului de transparență în școli și licee prin monitorizarea alocării, accesării și cheltuirii resurselor publice. În acest sens, ambasadorii locali ai proiectului au transmis adrese tuturor primăriilor din județ, semnalând importanța respectării legii în raport cu Serviciul Public Local de Educație. În anul 2021, mai ales pe domeniul burselor, o să fie mult mai mulți bani din moment ce
sunt prevăzute la bugetul de stat. Spre exemplu, în municipiul Unicu Vâlcea, anul acesta vor fi 4.133.000 de lei doar pe burse, ceea ce înseamnă, raportat la numărul de bursieri, un număr dat de cei de la Inspectoratul Școlar Județean, un număr de 7.000 de elevi, înseamnă aproximativ 600 de lei, pe elev. Este un progres foarte mare care vine datorită unor eforturi comune, atât asociațiile de elevi cât și cei de la școli curate au contribuit foarte mult și suntem încântați de acest progres. Printre solicitările trimise de cei implicați în proiect către primăriile din județul Vâlcea, în contextul elaborării bugetului local pentru anul 2021, se numără următoarele: acordarea și plata la timp a tuturor burselor școlare pentru elevii eligibili, finanțarea complementară destinată unităților de învățământ preuniversitar, acordarea fondurilor necesare pentru asigurarea dezinfectanților, măștilor, hârtiei și săpunului, precum și a altor materiale igienico-sanitare necesare școlilor. Fonduri pentru investiții, reparații capitale și renovări necesare pentru un proces educațional de calitate, pentru modernizarea sălilor de clasă și a laboratoarelor. Asociația Vâlceană a Elevilor, alături de restul asociațiilor din România, au fost invitate la o întâlnire cu președintele Camerei Deputaților, domnul Ludovic Orban. Așteptăm acum să ne fie confirmată o oră, dar în principiu mâine suntem la București să discutăm despre mai multă școală. Din ultimele 5 luni am trimis către toate primăriile o solicitare prin care primarii să-și ia angajamentul că banii respectivi care au fost prin legea 1064 din 4 decembrie 2020 impuși de către guvern, cuantum minim de 100 de lei, i-am rugat să-și ia angajamentul că îi vor acorda. Am primit răspuns de la 53 de primării, 3 dintre ele ne-au spus că deja acordă acești bani, iar 49 ne-au spus că după stabilirea bugetului local vor acorda, adică că vor lua o hotărâre Consiliului Local prin care să acorde respectivii bani către elevi. Dacă ne uităm un pic către municipiu, am chiar răspunsul lor în față, ne-au spus că pe anul bugetar 2020 nu s-a stabilit număr și cuantum pentru burse, doar că pe anul 2021, în funcție de disponibilități, exact așa s-au exprimat aici, vor avea în vedere alocarea unor sume pentru acordarea burselor elevilor. Investiția în educație este necesară fiecarei comunități, iar elevii vâlceni nu cred în reforma educațională făcută pe loc, ci în acțiuni concrete și susținute pe termen lung. Tot mai mulți oameni își doresc să colecteze separat deșeurile pentru mediu, dar și pentru a aduce o economie bugetului de cheltuieli. Dar nu toată lumea știe exact unde să depoziteze fiecare deșeu. Pentru a ușura sarcina celor care doresc să colecteze selectiv, dar încă nu stăpânesc regulile de depozitare, reprezentanții companiei de salubritate Braicata SRL au întocmit un alfabet al colectării separate, care include 100 de obiecte uzuale din gospodărie și indicații referitoare la categoria în care se încadrează fiecare. Dacă până acum se întâmpina probleme în ceea ce privește colectarea separată a deșeurilor, Braicata vine în ajutorul dumneavoastră cu un nou concept. Alfabetul reciclării, așa cum a fost numit de către firma noastră, cuprinde 100 de obiecte uzuale pe care le generăm în viața de zi cu zi. În dreptul fiecărui obiect uzual se regăsesc indicații referitoare la categoria în care se încadrează deșeul respectiv. Lista cu cele 100 de obiecte uzuale o puteți accesa foarte ușor pe site-ul braicata.ro. Pentru a nu se amesteca deșeuri care provin din categorii diferite, societatea Braicata a întocmit o listă clară în care se găsesc, în ordine alfabetică, în funcție de denumirea obiectelor, indicații despre categoria de deșeuri în care se încadrează. O astfel de listă afișată la loc vizibil în casă va fi de mare ajutor celor care au înțeles lecția colectării selective a deșeurilor care provin din gospodării, a declarat Bogdan Constantinescu, managerul general al Braicata SRL, companie care asigură servicii de salubritate și colectare separată a deșeurilor în județele Brașov, Hunedoara, Vâlcea, Brăila, Călăraș și Giurgiu.
o atenție deosebită trebuie acordată categoriei de deșeuri considerate periculoase, cum ar fi detergenții, produsele de curățenie și dezinfectanții, lacuri de lemn, brichete, diluanți, baterii, cosmetice, fixative, vopsele de păr, lac de unghii, produse auto, medicamente și dispozitive medicale folosite ori expirate, cum sunt acele, plasturii sau pansamentele. Toate acestea ajung de multe ori printre deșeurile menajere și pot genera reacții cu adevărat explozive, odată depozitate la gropile pentru deșeuri reziduale. Experții Braicata SRL au întocmit o listă cu 100 de obiecte uzuale în ordine alfabetică și categoriile în care se încadrează fiecare dintre acestea, pentru ca oricine colectează separat deșeurile să aibă la îndemână un alfabet al reciclării. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi, urmăriți în continuare matinalul Fii Antenă. Pe curând!